Good afternoon, everybody. Today we are at Union Jumps, where Tom and Dave will be jumping all the jumps. Hallo? Salut? Sunt eu, un haiduc și te rog, Dave, go all out, dude! Don't be a little pussy like Tom. Dave, going for the first one. Nice landing. Nice landing. Nice landing. Shit, he's going all 4 on 5. Ah! Să-ți spun ce simt acum. Perfect. Iubirea Dave Olesh again. 360 tail whip. Double backflip. No hander. No footer. Front flip. Yes, he got it. Dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar nu mai ei. Nu mai ei. Nice speed. Nu mai ei. Chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi. Vrei să pleci, dar nu mai ei. Nu mai ei. Nu mai ei. Chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi. He's going for all 5. What a case! Vrei să pleci, dar nu mai ei. Nu mai ei. Nu mai ei. Chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi. Vrei să pleci, dar nu mai ei. Nu mai ei. Nu mai ei. Chipul tău și dragostea din tei. And I can't jump because I messed up my ear. It's really bad.